Salutare, salutare, lume frumoasă! După cum observați, un 26 ianuarie ne aduce, puțină zăpadă liniștită, pe care o putem numi zăpada șaormei, deoarece astăzi, în vlogul de astăzi, vom face șaormă. Dar avem nevoie și de prietenii noștri, mai exact de Răzvan și Cristi, deoarece Alex și Tete nu răspund la telefon. Zăpadă! Tocmai s-a șters zăpada din mașină, după cum se vede aici sus, încă e zăpadă. E puțin răcoare. Oh my god! A pornit my brother! Ce credeți că facem astăzi? După cum v-am spus, shawarma făcută acasă. O să vă învețe Shari Vlogger cum să faceți un tutorial superb shawarma acasă. Piept de pui, sos de soia, ceapă, castraveți, ardei iute, varză roșie, varză albă, oțet, piper și bineînțeles lipi, da? Nu facem shawarma în pâine, shawarma în lipi. Chiar bună idee, o să vă învăț cum să face și shawarma din pâine. Am o nebunie în cap să tai o pâine pe jumate, scot miezul și jumătate de pâine în shawarma, ești de bună treabă, doar că conține pâine cam multă. Ok, să mergem să luăm pe Răzvan. My god, doar eu sunt cel vinovat, că sunt cel mai tare de la noi din sat. Priviți ce frumos ninge, 26 ianuarie. Sper să se pună zăpada, să putem face și noi încă câteva vloguri cu zăpadă. Dar nu prea cred, deoarece o să se încălzească. Mergem frumos, o luăm pe our brother Răzvan, după care Cristi va veni singur, că stă foarte aproape de mine. Gen 500 de metri stă Cristi, iar Răzvan la 2 km, gen, foarte aproape. Am dat cu piatra, i-am spart geamul la casă direct. Băi, te sunam, tu n-ai semnal. S-a închis telefon. Of course, are you ready? Yes. Hai că mă duc să-l ia pe Răzvan și du-te la mine, că și așteaptă la Cristi, da? Că n-am loc în asta să vă ia pe amândoi și mergem și facem nenorocire. Yeah. Of course, are you ready, my brother? Hai băi! Gata, unde? La poartă, te aștept! A, hai să hai! And look at my brother! Look at his papuci! Are papuci? Nu are papuci! Domnul Răzvan va sta în locul ăsta, iau telefonul. Lasă-mă să ghicesc că... Servus, herpes! I love your papuci style! Gata, s-a închis? Are you ready for niște shawarma action? Sure. In the back, Sean? In the back, Sean? So, hai le-am de bulearca. Socor Ghioma Prale, am venit cu fratele meu, cu iubirea vieții mele. Bine, că și ăsta e iubirea vieții mele, să nu se simtă gelos. Are you gelos? No. Of course, are you ready? Are you gelos? Cu șervețelul ăsta o să mai șterg un pic combinația asta. Așa, fiți atenți ce facem. Aici avem cartofii care se prăjesc, inclusiv aici i-am pus, da? Pentru că vom face shawarma cu nenoroceală. Mă mâncava și gura voastră, de-l rupe. O să prăjim pieptul ăsta. E piept de pui în soia, brother. Lăsat așa câteva ore. Băi, ascultă-mă pe mine, că e crimă organizată. Avem varză roșie, o să o pregătim acum, o să mă filmeze our brothers. Varză albă, castraveți, murați, da? Ceapă, check this out. Iau, iau. This is... Cum miroase mâna, ești nebun? E să mor dacă nu o să iasă, că nu o să dai seama. Avem aici ardei iute. Red hot, pipi... Red hot. Mi-a dat și tari. Ai luat? Să fac bol. Mamă, yes, of course, are eu 7? Yes. Și pieptul pe care îl vom pune noi, deci ăsta e ardei de la iute, greu. Să vă arate fratele vostru. Uite așa să mai ștergem combinația asta, că am venit cu ea de afară, am filmat. Afară ninge. Răzvan e puțin supărat deoarece ninge afară. Ia uite cum se aburește. Ce zici? Ce faci, fui fată de aburește așa? Lasă-mă că am venit la căldură și dacă se sparge nu e o problemă, că luăm alta. Yes, brother, are you ready să mâncăm o shawarma făcută acasă? Yes, yes. Cum crezi că o să iasă? Mare, nu cum să iasă. Nu crezi că o să iasă? Bună, ce zici? Ce? De aia de la Bristol, să fim serios, nu fac în casă. N-are cum să iasă. Aaa, nu o să iasă bine. Bine, asta e părerea voastră. Chiar, bă, mențineți-vă părere. Hai că vă arată fratele vostru acum. Că eu am făcut și știu cum iese, da? Și pentru următoarea combinație avem nevoie de puțin ulei. Ia fi atent cum arată. Ca să prăjim, deci nu foarte mult, da? Puțin. Să prăjim
pieptul. Aude, frate, ce e aici? Pieptul la soia. Băi, e crim organizat. Yes, over here, fratele meu o să mă filmeze, să te dai aproape, că e greu. Fii atent. Uite așa se aruncă. Ai înțeles? Lași mea, ia uite. Avem pieptul aici, bucăți frumoase, da? Să vedeți ce o să iasă din toată nebunia asta. Ce să mai, că avem tot ce trebuie aici. O să mănânce toată familia din combinația asta. Iar acum lovitura loviturilor. Trebuie prima oară să o rumenim, după care îi pun puțină apă să scadă. Ai înțeles? Tot așa a scăzut. Combinația de-a mea scăzută. Cartofii arată bine aici. Cartofii am pus să se scurgă ca să nu aibă deloc ulei. Data viitoare vreau să fac și cu Alex și cu Tete, deoarece nu... Și cu Tete am ceva... O surpriză. Deoarece nu... Ia filmează-l pe ăla. Ce, râzi când te gândești aveai de făcută? Da. Trage-mă aici în poză. Răzvan știe, dar nu o să spună nimănui despre situație. Și avem aici cartofii pe care îi punem la scurs. Oricum au foarte puțin ulei, dar i-am pus și o să-i punem aici. Să vedeți ce facem noi acum. Data viitoare o să facem cu cartofi de aia congelați, gen. Ok, amestecăm aici. Fiind piept de pui, o să se facă foarte repede. Ați observat că am pus o cantitate de ulei. După cum observați, s-a cam dispersat. Adică s-a dispersat. Această discrepanță, socherion. Ia zi, răspunde cu socherion. Treci în ghiolon. Da, și dăm focul puțin telmai. Așa. Între combinație le rumenim un pic, după care punem o cânuță de apă. Puțin, puțin, nu să le acopere. Un pic ca să fiarbă ele în combinația lor. Și dacă nu... Deci prietenii mei spun... Check my face. Prietenii mei nu au încredere în bucătăria mea de vlogger culinar. Răzvan, te-ai pus în lumină, dacă nu mă înșel. Of course. Are you ready for me? Yes. Și vine mai cât pe channel. Și să vedeți că ce fac eu aici, o să faceți și voi acasă dacă vreți. Și bineînțeles, o să testăm combinațiile cu My Brothers. Să văd ce spun ei. Ia împinge-te, mă, Răzvan, mi-o desfaci pe asta direct, așa. Și mi-o vorbești cu ea. Tu stai direct jos. Așa? Da. Tu stai jos, am zis. Agresiv sau? Agresiv, mă, fi, lasă-te un pic greu pe el. Ia. Socherion, mamă, luptă de marii, de marii, de marine. Astea sunt mici, nu sunt alea de, cât de sunt astea, de 30? Așa, hai că o să le testăm pe astea, sunt super bune. Și mai avem aici o combinație, lipie turcească. Și astea sunt cum sunt. Nu e mare diferență. Nu e mare diferență, doar că diferența e că să vezi cum le pun un pic și le perpeles pe foc, ai înțeles, să se încălzească. Așa și trebuie, of course. Are you ready for me? Avem una cană de apă fiartă, care se pune în târșă, uite așa. Atât, atât, atât. Gata. Iar acum o să o lăsăm să scadă, în timp ce se fierbe, mai amestecăm. Și ce e aici o să fie crimă organizată. Ăsta e condimentul principal. Deci, puțin cimbru pe acest piept, da? Puțin cimbru. 10 minute ne lingem pe unde iese. Te lingi pe unde iese? Sau mă lingi pe unde iese? Vite-o cu ace, bă! Haide, hai să mă băgăm la masă. Gata, fratore? Da. Ia uite. This is full option. This is full de full. E absolut tot ce trebuie, da? Sunt uscate, e absolut criminal. Abia aștept să le probăm. Bun, luăm astea și le aducem aici. Da? Le punem pe masă, le punem în partea asta la alta aici. Știi cum facem? O să mut eu masa invers. Stai acolo. Ok, frații mei, începem cu prima. Facem prima combinație. Vine după tine, nu? Și o încălzim puțin pe foc, da? Ce zici, Răzvane? Fac ce nu trebuie sau? Ce părere? Nu știu. Ești primul sau care o servește primul? Of course, are you ready? Ia să vedem primul venit, primul servit. Să vedem care vrea să servească, care are curajul să servească așa ceva ce avem noi aici. Cam așa, e bine? Ajunge? Hai să o pun pe asta înapoi că e prea mult pentru frații mei. Glumesc, evident. Evidența ține concurența. Și avem acești cartofi făcuți acasă, dar trebuie, bineînțeles, făcuți așa, după cum observați, tăiați mai moi. Mai mici, ce? Și făcuți mai moi. Cum adică mai moi, mă, că e perfect ce aici, ești nebun? Păi ce zic? Prima, Răzvane, cu ce spune fratele tău?
De toate. De toate? Dar nu-mi pune foarte drag, că nu vreau picant. Nu picant? Da? No. Bun. Și avem un pic de... Și varză albă? Și? Așa, fratele mele. Uitați cum se face șaorma. De la mama ei. Puțină ceapă spune fratele tău? Da. We have here ceapă roșie de la Granny din cameră, știi aia pe care... Câtă ceapă să spun? Atât. Nu mănânci foarte multă, nu? Niște castraveți? Și castraveți. Și un pic de castraveți, așa. Ăla e. Ce mai pune fratele? Deci n-ai vrut ardei, da? Da, da. Ok. Maioneză? Sosuri de toate. Și de asta? Și de aia. Yes, of course. Are you ready for me? Să nu faceți așa ceva. De asta? Ketchup dulce? Și ketchup. Păi ce vrem, mă, dacă nu sunt... Cum se gătește mușcate? Lasă-mă că e la noi în familie. Oricum, pe față de episodul, ia filmează-mă la față. Față de episodul ce o să fac, știu eu, cu Răzvan. Și de asta, da? Și de. Ok, of course. Bun. Se face această șaurmă pachet. Uitați așa, frumos. O facem buchet. O facem buchetel de trandafir. Pentru că se mănâncă, nu trebuie să aibă design. Exact. Bun. Și avem aici. Bă, arată bine. Să nu cadă. Eu îți garantez că și are gust bun, da? Fratele tău îți garantează asta. Și avem aici shawarma făcută acasă, da? Full option. Dă-te cu acel Răzvan. Stai tu acolo cu camera. Aha, sorry. Ia, da. Mulțumesc. Nu, pune-te în partea aia ca să se vadă frumos. Yes. Ca să face ca la magazin. Check this out. Shawarma de-a voastră. Mulțumesc. 15 lei, vă rog. Gata. Lasă-mă că e de-a. Ai sushi pe spate. Ia-te de-aia, brother, uite. Stai puțin. Gata. Ia-te de-aia, mai brother, să-mi spui cum e. Că știu că nu-ți plăcea. Ia, îți dau o farfurie. Să-mi spui cum e, brother. Vă recomand această șaormerie. Ai lasă așa că e la noi, ai înțeles? Încă una. Se face la fratele meu, se încălzește șaormărica. Să moară Larisa. Bună. Nu fără miște. Să fac cum e. Ascultă-mă, stai să vezi cum e pieptul. E bună foaie. Pentru că i-am pus toate alea și oțetul și am tăiat cu apă și piperul adevărat. Ia uite, fratele meu, ha, vină acolo. Da, frate. Și cu ce o faci, fratele tău? Ia uite, Răzvan, ia fiate la fratele tău. Nu vreau de asta, uite. Ia fiate la fratele tău. Nu vreau de aia. Nu vreau carne de aia. Nu vrei carne de asta? Bă, să faci boală. Să fac. Ia un pic să gusti, să vezi ce bună e, fratele meu. Să mor dacă nu o-i gusta zău. Nu-mi place, mă. Nu-ți place? Să faci boală, nu spun de asta? Bă, e stop rău de tot. Ghemă, urul ăsta nu-i place asta. Nu spune, fratele tău. Cum vrei. Nu, dacă nu-i place asta... Ce-o am fără carnici, până la ce, dacă e omul... Știi ce zic, nu? Ce spun? Varză roșie? Da. Auzi, el fără carne. Fără carne. Așa mănânci și la șaormerie? Da, fără carne. Bine, fratele meu. Păi și urmă aia fără carne. Da. Da, așa că îmi fac și urmă așa. Vegetal. Îmi fac și urmă. Ceapă vrei? Dar nu foarte multă? Da, atât. Atât? Da. Păi ești nebun atât? Niște castraveți și ori? Pulpi ochii cu aerul, vreți? Lasă-l, mă. Ba, ai deschis ca să se încălzească. Da, de asta ai zis că nu vrei, nu? Ardei, uite, nu vrei. De asta la altă? Da. Dacă nu-i place la băiat, ce să-i fac? Om spun. Dulceață vrei și de asta? Nu. Fără de ăla? Fără. Bine, bratele, dacă tu zici așa. Alergi la grăsime, mă? Ce? E alergi la grăsime? Nu știu. Dă-mi o pungă. Mamă, of course. Yes, this is for me. Uite aici. Și o mănâncă fratele meu. Tu știi cât am mâncat? Deci am făcut lui mama, lui Ștefi două, lui mama una, lui sormea una și lui nepotul meu. Și ai înțeles? Și pur și simplu mi-a mai rămas de una. Și am făcut și eu. A zis că haide mă să mănânc acum, că vreau să pun data viitoare. Bă, deci ai ieșit criminal. Ia, brother, vrei să te dai la ea? Vino în pace să luăm aici traseu. Fii atent. Știi ce vreau să-mi iau? Ce vrei să-ți iei? O de-aia care se... și fac eu carne și cum îi spune? Arz, picior de la pentru... Care să se facă așa, înțeles? Da. Bine, că ce fac eu pentru o puțină, dar vreau să fac, am mare... Așa, brother, ia uite. Dacă ăla n-a vrut cu carne, deci nu să mor dacă știe ce pierde, ești nebun. Bun. Carnea asta e bună rău, adevărat. Cartofiori.
data viitoare o să facem, vreau să le iau și pe Tete și pe Alex. Ți-am spus că dacă n-au răspuns acum la telefon, exact ca la... Ia-l Tete. Ia-l Tete! Ai văzut că toată lumea cu ia-l Tete? Da. La toți le place cu ia-l Tete! Dar e și nebun, mă, ăla merită. Adevărat. Merită că e fratele nostru. Așa e de când îl știu. Și mie îmi place cu puțin ardei iute. Ia uite. Uh-huh. Mamă, ești nebun. Mie și lui mama. Ceapă grupa mare. E cu oțet, cu piper. Ceapa, ca să știți. Aude cât am pus, ești nebun. Așa. Gata. Aceeași combinație. Niște dăla, niște dăsta. Deci maioneză, ketchup picant. Mamă, e picant ăsta, ești nebun? Am văzut. Și ăsta e barbecue chili. E prea iute pentru tine? Wow! Yes, of course. Uite, fratele meu, așa. Avem o dată. Mamă, dar a făcut-o cam... Mamă, nu se cuprinde, ești prost la cap. Hai, fata mea, încă o dată. Mamă, cade, bă! Cam greșuț. Mă închină, t-shirt. Gata. Nu mai închid. Ia zi. E bun, e bun. Eu am mâncat data trecută. Bă, las-o să filmeze. E bună să mor, dar nu e bună rău. Așa că și Cristi stă acolo, e perfect. Mamă, ți-a pus pe telefon. L-am avertizat. Băi, și cine asta? Păi ia stai încă, o dau pe asta aici. Am făcut ceva artizanat. Ține nu scade călina sau? Pe mă, mai strâng și tu. Eu n-am mai pus-o, pentru că am pus prea multă varză, cred, și asta e de-aia mică. Ce gust are carne, mă. E bună rău. Cum e, brother? Îți place așa? De asta trebuie farfurie. A mea am făcut-o mai... Nu e vorba că sunt rasist și am făcut-o, că e falul ăsta din două dale, ești nebun? Să avem poftă. Chiar e belea. Avem și un șervețel. Pentru că ne murdărim. Ce să zic, dacă v-a plăcut, uitați cum arată pieptul. E super șmecher, mă, să trăiască familia ta de noi, super șmecher. Deci nu e greu. Cu sosul, cu toate alea și mai am vreo 3-4 modele de șaurmă făcute și marfă. De exemplu, cu cartofi wedges. Știu eu condimente pentru cartofi wedges. Așa că... Vă mulțumesc că ați fost alături de noi. Îmi pare rău dacă vă fac poftă. Ce aici e greu? Nu e mare greutate de făcut. Da, nu e cine știe ce, dar să vrei să faci. De exemplu, într-un vlog pe viitor, am cumpărat 3 tipuri de pezmet. Când ai aripioarele, știi? Dar de la un magazin chinezesc, șmechere, vreau să zic șmechere. Și o să vă arăt cum să faceți de aripioare ca la KFC sau ca la Mac. Uite-mi ce bun de carne. Mă murdăresc de la sosul ăsta. Hai, la revedere, rămâneți cu bine, vă pup. În descriere aveți link-urile lor, primul al lui Răzvan, al doilea al lui Cristi, de la Instagram. Și TikTok-urile noastre, da? TikTok, Instagram. Bună rău!